Siem Reap, al doilea oraș ca mărime din Cambodgia și astăzi vă spunem care sunt primele noastre impresii de aici. Cambodgia e o țară din sud-estul Asiei, aflată pe lista țărilor cel mai puțin dezvoltate de pe glob. E cunoscută în principal pentru templele de la Angkor Wat, moștenirea lăsată de Imperiul Khmer. Sunt considerate cele mai mari structuri religioase din lume și se află în Siem Reap, al doilea oraș ca mărime al Cambodgiei. Din acest motiv, Siem Reap atrage anual sute de mii de turiști și vizitatori din întreaga lume. În ultimii ani a fost plasat frecvent în topul destinațiilor de către renumite publicații și platforme din domeniul turismului. Pentru noi, Siem Reap a fost primul contact cu oamenii și cultura din Cambodgia și am fost nerăbdători să începem această călătorie într-una dintre țările în care ne doream de mult timp să ajungem. Te invităm să rămâi alături de noi în acest video și să descoperim împreună atmosfera din oraș, pentru că vei vedea, e cu mult diferită de ce ne așteptam noi să găsim într-o astfel de țară. Bun venit în Cambodgia! E spre seară, tocmai ce a plouat. Primul lucru care mi-a surprins plăcut sunt trotuarele. Da. Foarte largi, foarte bine dezvoltate, adică acoperă cam mare parte din oraș, din ce am văzut până acum, că nu am fost în tot orașul, dar sunt trotuare chiar și în zona unde suntem noi, la vreo 2 km de centru. Și au și infrastructura asta pentru persoanele nevăzătoare, ceea ce chiar nu mă așteptam să găsim în Cambodgia. Și asta e un mare plus, pentru că te poți plimba fără să ai stresul că vine tuk-tuk-ul sau motocicleta peste tine pe trotuar. Și ne plimbăm așa unul pe lângă altul, adică avem loc amândoi pe trotuar. Da, sunt foarte largi, de ambele părți ale drumului. E foarte gălăgie, dar nici nu mă așteptam să fie altfel. Sunt mai multe motociclete decât mașini și nu sunt așa de multe tuk-tucuri, dar în schimb sunt niște trase de motocicletă. Am luat și noi una când am venit de la aeroport. Și sunt foarte multe saloane de masaj, de beauty, spa. În apropiere e Angkor Wat, care e principala atracție turistică din Cambodgia. Și atunci orășelul a devenit oarecum turistic. E plin de hoteluri, de restaurante, magazine, saloane de masaj. Sunt peste tot gheretele astea cu mâncare, pe care oamenii le transportă fie cu motocicleta, fie cu tuk-tuk-ul. Dar doar seara le vezi pe stradă. Da, pe zi e destul de pustiu orașul. Și pentru că turiștii în oraș ies mai mult seara, pentru că pe zi pleacă la Angkor Wat. Da, și uite că am ajuns deja în zona centrală, pe strada cu terase și restaurante. Bine, e centru, cum să zic, turistic-culinar, pentru că se numește Pub Street și e plină de pub-uri și restaurante. E centrul acela istoric sau hello. Hello. E puțin mai la stânga. N-am Marlboro, n-ai avut țigări Marlboro. Totuși nu e așa de aglomerat că a plouat. Da, dar știi că seara târziu e multă lume. Acum abia 5:30, 6. Am ieșit pentru că se întunecă destul de tare, destul de repede. Pe la 6:30 deja nu mai prea e lumină. Doar că am vrut să vă arătăm atmosfera așa cum e. Asta e Pub Street de care ziceai tu. Da. Asta e efectiv plină de restaurante.
V-ați fi așteptat să vedeți asta în Cambodgia? Noi nu. Și există și mâncare europeană. Găsești și pizza și burgeri, pe lângă felurile tradiționale de mâncare. Doar că din ce am văzut aici, prețurile sunt puțin mai mari față de restul orașului, e și normal. Și sunt în dolari majoritatea prețurilor. Toate. Da. Pentru că dolarul e moneda lor neoficială, să zic. Hello. Hello. Oh, thank you. Maybe later. Thank you. Deci plățile în Cambodgia sunt în dolari în majoritatea locurilor și moneda lor națională, rielii cambodgieni, sunt acceptați doar la piață sau la aprozare, la magazinele astea locale. În supermarketuri nu prea. Uite, poți să-ți faci pedicură la pești ăștia care mănâncă pielea moartă. Sunt înfometați, așa zice acolo. Da. No, thank you. Walking. Nu faci doi pași fără să întâlnești ofertă de a merge cu turcocul, chiar dacă vrei să te plimbi pe jos. Hello. No, thank you. Tocmai ce ziceai. No, thank you. Ideea e că Siem Reap e cel mai turistic oraș din Cambodgia și cred că unul din cel mai turistici din zona asta a Asiei. Și atunci foarte mulți turiști ajung aici doar pentru 2-3 zile. Și oamenii sunt obișnuiți că turiștii vin, vor să vizeze Angkor Wat și în aceea zi se meargă și în alte locuri din jurul orașului și închiriază tuk-tuk pentru o zi întreagă. Cam 20 de dolari am înțeles că acum, 20-25. Da. Casele astea sunt case coloniale. Cambodgia a fost protectorat francez pentru o perioadă de prin 1863 până în 1953, dacă nu mă înșel. Și sunt multe case de genul ăsta în zona centrală. Da, care are etaj doar sus și am văzut și ceva de lemn, da? Chiar aici. Așa, și legat de asta, federațiile de țări din vecinătate care au fost colonii britanice sau din zonă, era și Sri Lanka, India, se observă că au fost sub protectorat francez pentru că nu conduc pe dreapta. Da, așa e, conduc pe stânga. Oamenii sunt destul de primitori și zâmbitori și copiii mai ales nu sunt așa de timizi cum erau în Malaysia. Hai să mergem pe trotuar, că... Da, aici avem trotuar și nu-l folosim. Te-ai prins din Sri Lanka. Uite ce-am mâncat, lenghel. Dar mai știi tu la ce restaurant? Da. Hello. Și se vedea clădirea aia albastră din stânga, în spatele lui. A, tu chiar știi. Și sunt tot felul de șepți, pălării, haine. Uite, astea Suveniruri. sunt croma, eșarfele lor tradiționale, pe care le poartă khmerii. Croma. Da. Din un bumbac. Da, le poartă pe cap sau la gât. Sunt și niște Mai mătase. mult în zona rurală. 95% din populația țării o reprezintă khmerii, dar mai sunt și minorități de vietnamezi sau chinezi. Zona drăguță aici în centru, chiar arată bine. Da, arată mult mai bine. Nu ne-am fi așteptat să găsim asta în Cambodgia. Multe restaurante, destul de elegante așa și curate par a fi. Where you from? Romania. England. Romania. Oh. Again? Romania. Oh, Romania. Speak Espanol? Ah, un poquito. ¿Cómo está? Muy bien. Gracias. Español. Molto bene. Italiano.
martecnicule, uive, vierne, sábado, rumbo. Uno con 3 grados, 5, 6, 7, 8, 9. Muy bien. Te-ai împrietenit? Da. Încă era mândru că vrea spaniolă și... Ah, ok. Da, asta ziceam, că sunt destul de deschiși și zâmbitori. Da, și copiii mult mai deschiși decât în Sri Lanka. Îți fac cu mâna aici, zâmbesc, se uită la Da, tine. bat palma. Da, așa fără nicio... Și e bine că, uite, clădirile astea arată cât de cât renovate. Și aici, în dreapta, e vechea piață. Așa apare pe hartă. Da, Old Market e o piață și cu legume, fructe, dar mai mult vedem haine, papuci, suveniruri. Da, e o piață mai turistică acum. Piața de legume, fructe e un pic mai departe. O să mergem și acolo, Da? într-un vlog viitor. Mergem, că trebuie să luăm fructe și legume, să vedem care sunt prețurile aici, că încă n-am ajuns. Sunt și magazine foarte multe cu haine și haine de calitate. Majoritatea veniturilor din țară vin din industria textilă și din turism. Da, și noi dacă ne gândim multe haine sau cum noi putem echipamente de muntă, dacă te uiți pe ele, sunt făcute în Cambodgia. Da, în Cambodgia sau Vietnam de obicei. Uite, spre exemplu, găsești multe haine din astea din bumbac, cum sunt și ăștia. Pantaloni de bumbac, care costă destul de mult în alte părți și aici sunt doar $5, din ce am înțeles. Nu știu cât sunt de calitativ, dar pentru purtat așa pe aici sunt chiar buni. Cred că o să-mi iau și o pereche. Multe statuete. Da, eșarfele astea sunt peste tot. Cum erau De eșarfele în Egipt. Da, din ce știu, au și o fabrică de mătase în apropierea orașului. Sau nu o fabrică, o fermă. Nu? Aici nu sunt prețurile afișate, ți se spun doar dacă întrebi. Dar arată foarte bine casele astea coloniale, în care mai sunt și magazine. Pare că e un haos circulația asta, dar au ei o ordine a lor. Că respectă cât de cât semnele și asta doar că nu prea trebuie să treci la trecere. Da, pur și simplu, la un moment dat te iei și treci. Uite acum că e liber. Da, dacă te văd pe trecerea de pietoni, te lasă. Doar că trebuie să fii atent să nu vină cu viteză. A, și ce-mi place aici, că au pe malul râului băncuțe. Sunt locuri unde poți să stai să te relaxezi, chiar să te plimbi. În malul râului încolo, și într-o parte și în alta. Asta e râul Siem Reap. Doar că zici că stă. Apa nu pare a curge. Da, așa e. Sunt multe podețe ca asta peste râu. Și arată toate la fel și sunt drăguțe. Ce am observat e că și elevii, adică, nu știu, copiii până în 14 ani și ei conduc scutere sau motociclete. Nu știu
știu care e vârsta minimă legală pentru condus, dar i-am văzut venind de la școală pe scutere, conducând ei. Da, da. Poate 14 ani, 12 ani. Mi s-ar părea prea puțin 12 ani, poate 16 ani, nu știu. L-am văzut și cu mai mici, cel puțin așa păreau, acum nu știu dacă... Da. Sunt multe locuri din astea în care să mănânci cu măsuțe mici, în stil vietnamez. Lau, dacă se pune pe astea, stă cu genunchii la gură. Dar e drăguță atmosfera. Când te gătești aici. Poate un Și dolar de uite, sucul. ai poza cu mâncarea și ai prețul în riel și în dolari. Da, deci un dolar e cam 4.000 de riel. Așa e conversia. E ieftin, adică poți să mănânci și cu 10 lei. Da. Și acolo e orice suc. Orice un suc dolar. e un dolar, da. Exact zonele astea îmi lipseau când eram în Sri Lanka. Adică și în Malaysia, când în Malaysia nu prea erau așa multe, unde este plin. Că, na, chiar dacă e gălăgie și aici, că se aud foarte multe mașini și motociclete, dar măcar ai unde să stai pe malul râului. Și ai pe unde să mergi fără să trebuiască să te ferești de mașini. Da. Da, și faină atmosfera. Da, eu nu m-am gândit că o să găsim asta aici. Cred că am zis asta de mai multe ori. Dar mă așteptam la ceva genul Sri Lanka. Sincer. Adică tot așa, multe tuk-tukuri, mergem printre ele, ne strecurăm, clădiri dărăpânate, dar nu. Am tot mers pe malul râului și am ajuns într-un soi de piață. E un spațiu plin cu aparate de-astea pentru mișcare. Chiar le folosesc, în alte țări erau goale. Și oameni în vârstă, și copii, și mai tineri. Și ce nu m-aș fi gândit niciodată că o să găsesc în Cambodgia sunt clasele de aerobic în aer liber sau aerobic dance, nu știu exact ce fac. Sunt foarte multe grupuri care fac mișcare și nu am îmbrăcăminte adecvată, dar vreau să vin și eu într-o seară. Nu știu dacă fac asta zilnic, nu știu dacă se întâmplă în fiecare seară, dar tot e tare să vezi așa ceva. Mulți alergă pe stradă, mulți pe trotuar. Pentru că aici, în spatele nostru, e un parc. Parcul din zona centrală a orașului. Primele impresii din Siem Reap, din Cambodgia, sunt pozitive. Ne place și atmosfera și modul în care arată orașul. E foarte ușor să te plimbi prin el, adică nu trebuie neapărat să iei tuk-tuk-ul sau mașina ca să ajungi într-un loc în altul. Am văzut chiar și piste de biciclete. Da, pe drumul principal. Da. Da, și aici, în spatele nostru, chiar dacă e un drum mai micuț. Și da, pe lângă faptul că orașul arată bine, clădirile sunt reabilitate în mare parte, străzile arată bine, e destul de curat, atmosfera e faină, oamenii sunt relaxați. Chiar nu ne așteptam să găsim atmosfera asta într-o astfel de țară considerată una dintre cele mai puțin dezvoltate de pe glob. Doar că trebuie să ținem cont că suntem în centrul orașului cel mai turistic, cu cel mai mare aflux de turiști din țară și concurează cu Bangkokul, din câte am înțeles, la numărul de turiști. Doar că tot mi se pare un oraș
frumos pentru a petrece mai mult timp, nu doar o zi, două. Și ne bucurăm că am luat mai multe zile aici, pentru că o să stăm 3 săptămâni în Siem Reap și atunci ne putem bucura de zonele astea unde ne putem plimba și putem să ieșim și seara. Deci cam asta a fost vlogul de azi. Lăsați-ne în comentarii impresiile voastre. Spuneți-ne dacă v-ați fi așteptat să arate un oraș din Cambodgia în felul ăsta. Da, cum mi s-a părut atmosfera. Și ne vedem data viitoare.